CSMS Iet a pierdut cu 1-2 partida cu FC Bihor Oradea. Meciul disputat sâmbătă pe teren propriu. Oaspeții au început partida cu mai mult curaj decât sighetenii și au reușit să deschidă scorul încă din minutul 9 la o centrare de pe partea dreaptă, finalizată cu o lovitură cu capul a lui David Lupșe în plasa CSM-ului. Bihorenii au controlat prima repriză, iar în minutul 42 și-au dublat avantajul printr-o execuție frumoasă a mijlocașului Andrei Gheorghiță. Începutul reprizei secunde aduce o dublă schimbare în atacul sighetenilor, mișcare care schimbă total aspectul jocului, iar sighetenii atacă furibund, reușind să înscrie în minutul 66 prin tânărul atacant Gheorghe Gondiu. Deși atacurile sighetenilor au continuat la poarta orădenilor, scorul a rămas neschimbat până la final, iar CSM Sighet rămâne cu 6 puncte după 8 etape, în timp ce FC Bihor ajunge la 16 puncte și împarte locul întâi al seriei cu CSM Satu Mare. În etapa următoare, CSM Sighet Marmației joacă în deplasare la ultima clasată CS Sportul Șimleu Silvaniei în 22 octombrie de la ora 15.